eventual plușii de Crăciun disponibili chiar acum pe primul link din descriere. Alertă toată lumea că tocmai s-a întâmplat ceva destul de ciudat și neobișnuit. Ei bine, probabil știți că a apărut foarte recent partea a doua din Skibidi de episodul 68, a apărut ieri partea a doua și a apărut secret și partea a treia, pe care probabil nu o vedeți aici pe prima pagină, dar a apărut oficial și partea a treia. What? Ceea ce este foarte ciudat este că a apărut ca și short partea a treia, deci n-a apărut ca și videoclip normal, aici este partea a treia, deci nu este videoclip normal, este short, ceea ce nu înțeleg care-i sensul, dar cred că vom afla astăzi, nu? Dar haideți să începem, nu uitați să apăsați pe buton dacă vreți să multe episoade cu Skibidi. Vedem câte like-uri strângem. E posibil 3520, provocare grea. Și dacă ai apăsat, spune-mi în comentarii al câtelea like ești tu. Like-ul 1000, tu de primul ești? Sau poate 2000? Sunteți pregătiți? Da, să vă aud! Suntem pregătiți! Ok, haideți să vedem ce se întâmplă în episodul nou din Skibidi Toilet. Deci aici știți voi că a rămas ultima oară sfârșitul lumii! Și am văzut cum i-a tăiat capul acela care ținea ușa. Lupta cu Jimmy și Titanul! Pai de noi! Mamă, deci ăsta este episodul pe care l-am văzut deja, dar este o combinație cu toate episoadele, sunt curios care este logica. Vedem tot episodul full. Mamă, cât de opera televizorul ăsta mic și mai cele două care și alea au laser. Ne-am uitat la secrete și am analizat complet și v-am arătat și vouă că fiecare mini-televizor are arma lui. Uitați și voi ce armurare, deci... Am văzut moartea săracul Skibidi. Nu, l-a făcut praf săracul Skibidi. Dați-vă și voi care și laserul roșu. Băi, dă noi și ăla are pe cel galben care dă foc. Deci fiecare culoare înseamnă ceva. Și au și fețe. Unul e bucuros, unul e fericit, altul plânge. Toate televizoare. Aici nu se zicea tăia capul. Poate doar era schemă să dea mare. Și aici e parazitul. Și vedem noua abilitate al titanului televizor. Da, este imun la parazit, la ars de viu. Săracul parazit. No! Băi, ce față are aici, prea amuzant. Eu nu vreau să mor. Du-te de aici. Da, s-a crezut șmecher aici, s-a crezut șmecher. Mama, asta e cea mai OP mișcare, când teleportează sabia în spate și îl taie pe jumate. Eu prima oară n-am realizat, dacă ne-am uitat la secrete, a avut sens. Eu nu m-am gândit prima oară. Cred că e altcineva, nu știu de ce m-am gândit eu așa. Da, a teleportat sabia în fumul din spate. Adio, bravo! Și a dat like-ul. Yay! 2.3 din partea televizorului. Bebe Skibidi! Aici taci din gura ta, așa a zis. Ne-am uitat la secret, aici sunt reverse, invers a zis. Taci din gura, a zis. Nu. Acolo e bază secretă. Prima oară trebuie să uităm la asta, a zis aici. Asta știu exact aici, dacă greșesc să-mi spuneți, dar... What? Asta e nou! Ce se întâmplă, de fapt? A ajuns o echipă secretă în bunker? Progresează în bunker. Și aici este ușa finală. Aici sunt WC-uri de-astea slabe, nivelul 1. Care-i faza cu asta? Deci asta... Nu înțeleg care este faza cu insigna asta. Mă gândesc că este insigna tuturor WC-urilor, dar s-ar putea să fie organizație secretă a WC-urilor să nu reprezinte toate WC-urile Skibidi. Trebuie să aflăm un episod, cred, nu? Adică gata cu teoria, trebuie să vedem live. Ia să vedem. Deci acolo dă cu... a hackuit intrarea. Și poate să intre? Dă-mi cu like. Ok, i-a dat like-ul. Oh! Cine sunteți voi, domnilor? Doamne, ăștia level 1 Skibidi, vai de ei. Abia s-au născut ăștia. Ăștia abia s-au născut, au un an. De bebe Skibidi Toilets. Ok, a spart și ușa aia, intră peste ușa aia din stânga. Este ca un depozit aici, aici cred că se creează ca niște clone. Gardianul. Ok, doar, da, se lucrează grav aici. M-a scos bazuca. Dai! Doamne, dar mi se pare insane ca o fabrica lor. Uite, dai muncită. What? Fabrica de Skibidis. No, aici se creează Skibidi-urile. Mama, aici Skibidi-urile alea enervante care cântă. Ia uitați-vă că l-am jos la birou. Da, 24 de ore la birou. Deci nu pot să cred că Skibidi WC-urile au viața lor. Ești nebun, nu sunt doar niște WC-uri, au viață. Adică la modul că au joburi, familie, acum sunt la muncă, ăștia de la birou. După vreo 8 ore se duc acasă, au acasă un copil, o nevastă și nu se bagă la război cu ăștia la alții. Mamă, îi modează, le pune de-alea cu gaz. Mamă, ce bucuros e instructorul. Hai, le dăm, nu. Dar vei de proastă să bubuim ăsta. Opa. Nu poate să mai înregistreze, recording error scrie în dreapta, nu poate să filmeze. Da, deci nu poate să apropie. Alertă de camere! A zis alertă Skibidi. What? Cine cunoaște personajele? Hopa, test greu, vă întreb acum. Scrieți-mi în comentarii cine cunoaște personajele cele două. O să vă zic mai târziu cine sunt, pentru că vreau să-i surprins să văd cine știe. Bă! A arătat! De ce a arătat? Fugiți, mă, că... Dar e doar o fabrică, nu e...
Mamă, l-a prins pe inginer. Bine că a avut bazuca aia mare. Dar de ce nu înțeleg? Cine bă ăla? Oh! Nu! Bă, dementule, pleacă de aici, dementule. Ce-a zâmbit el după ușă? Dar nu înțeleg. Mă, coborâm mai adânc? No! Gigantul televizor, stai. Bă, scoate lentila. Mi-a dat lentila. Păi eu n-am lentilă? Eu am coborât aici fără lentilă? Nu. Nu-l cunoșteam, dar... Nu. Nu. Mă, mai rămas doar câțiva. Asta e echipa rămasă pentru bunker? Nu cred. Asta este echipa rămasă. Ce e aici? What? Eu cred că aici este ultimul nivel din Skibidi Toilet. Aici este parterul, practic, sub parter. Cred că e minus 1 sau minus 2, dar cobor destul de mult. Dar ce se întâmplă aici? E totul roșu, alertă. Salutare tuturor, camera de elită aici, cu secrete și mistere din noul episod. Ok, aparent am analizat și am greșit. Episodul acela al 3-lea secret de care am zis eu este o continuare la episodul 2. Deci nu este secret partea a 3-a, este continuarea la partea a 2-a, că este part 3 ca short. Are sens, doamne! Hai să vedem secretele și mistere pe care le arată. Nu e un test. Un nou episod după 9 zile. Este cel mai nebun episod de până acum. Chiar a fost nebun. Are și mai multe secrete. Mamă. Secrete, cele mai multe secrete de până acum. Avem un trădător. Trebuie să vedem asta până acum. Cu acest episod nou, schimbările din season 7 full au mai mult sens acum. Și știm când o să apară următorul episod. Eu cred că 9 zile, 9 zile cred. Sau 10. Vezi până la final de toate secretele. Să vorbim foarte mult astăzi. Este incredibil. Până de la fabrică, până la Walter White. Și ce secrete mai au? Nu uita să dai like de urgență și subscribe. Să dăm cu respect. Eu uite-l. M-a murit pentru alianță. Ăsta mare. Nu! RIP! Să începem. Mamă. Îl bate. Mamă, dar chiar! Mamă, știi ce? Asta eu n-am realizat. E din... Nu pare suspect deloc. Mamă, eu cred că e referință la The Walking Dead, dacă știți. Nu? Mamă, l-a înjunghiat în cap. Săracul. Ce bâtă-i dă. Uite-l! I-a spart gâtul, i-a rupt gâtul în două. Are niște detalii despre care trebuie să vorbim. Ce se vede? Un poster? Diferit, arată diferit logo-ul. De ce ne arătăm asta? What? Scrie ceva acolo. Ce scrie? A pus cu un motiv acolo. Este personalizat. Se potrivește, dar nu înțeleg. Lipsește un P din cuvânt. E greșeală. Poate trebuia obligatoriu. Those canyons clearly looks like the outside of the Skibidi bunker, and it having both the logo and the word appliance makes deci practic acolo se vede exteriorul de aici, din bunkerul ăsta. Acolo se pun WC-urile, se fac WC-urile, au toate piesele care se fac pentru a crafta un Skibidi Toilet. Și acolo au toate secretele și acolo e baza lor principală, acolo un canyon se numește. Uite acolo, nu prea se vede. O teorie bună, dar nu cred că e reală, sincer. Sau este tot fabrica asta de aici? Deci acum descoperim fabricile. Bum, bum, bum! Da, nu le este frică de situație. Și când ne uităm full în stânga... Serios, dar chiar suntem... E POV-ul acel cu desfundătoarele pe spate, eroul, practic, care apare mereu. Este POV-ul lui, n-a observat, așa este, deci chiar el este. Nu s-a mai întâmplat de mult asta. Bum, bum, bum! Este un leak? Aș fi spus că s-ar putea să fim în POV-ul celui cu desfundătoare, așa este, dar... We haven't really seen plunger cameraman using his true skills in this episode, and this kind of leads me to think that we might actually get a part 3 once again with the plunger cameraman POV next time as well. Who knows, maybe it'll be a 5-part episode for the first time. There is also the fact that we are most likely not going to skip any time between today's episode and the next, because it ended in a cliffhanger once again. This episode was one of those episodes I actually enjoyed quite a lot because of how it went deep in the lore and added on to it.
We also have gotten a small confirmation from Defuk about the next episode. A zis ceva creatorul despre următorul episod. Right after he posted this episode, he decided to post it on Instagram. It's still the same pe Instagram, post, but in the description there is a Russian word, and if we translate the word, it actually says 1 week. O săptămână, This zice. most likely means that we'll be getting the new episode in just a week. Deci a scris în rusă o săptămână pe Instagram special și traducerea în engleză înseamnă o săptămână. Aha. Deci înseamnă că o să apară într-o săptămână? Sau a durat o săptămână să-l facă? A durat de 10 zile și au fost dezamăgiți. Da, durează mult să faci un episod ăsta. Dacă a durat mai mult, înseamnă că este un episod prost. Da, așa este. Chestii care se adaugă la poveste. Da, chiar se adaugă foarte mult la poveste pentru că ne arată fabrica de unde vin Skibidi Toilet. Și da, dacă durează mult un episod, nu înseamnă neapărat că este prost. Adică dacă durează mult un episod, e destul de normal să dureze atât de mult să facă un episod din ăsta. Chiar cred că durează 2 săptămâni și le faci destul de repede în 10 zile. Chiar mi se pare rapid 10 zile, nu mult. Da, partea 3 trebuie să apară. Dar cum s-a terminat acolo, sau să înceapă un episod, nu știu. Vedeți, scoate desfundătorul, o ușă de bunker, duci să deschidă ușa, da, din dreapta. And there is something weird about this place because why is this logo covered with blood? Deci are sânge pe el. Nu cred că e sânge, cred că e rugină. Sau? Ăsta e sânge? Deci Elite Cameraman zice că ăsta este sânge. Voi ce părere aveți? Mi se pare că e rugină. Theo also had the same thing and this is why I think it's extra weird. Este foarte ciudat. Dar nu cred. First one is the boring one. Una este prima plictisitoare. A luat o rază la o toaletă, se plimba, a făcut haos prin laborator și au trebuit să-l oprească cu forța să aibă sânge pe el logo. Nu cred, nu. De ce nu e sânge prin alte părți? Da, eu cred că e rugină, nu e sânge. Sânge să sară doar pe cercul ăla de la logo. N-are sens, adică trebuie să fie pe pereți, pe ușă. L-au pus intenționat. Mamă, încep să-l urască pe G-Man WC-urile, da. Așa este. Da, extraterestru. Extraterestru. Se uită la noi extraterestru. Oh my God. O să vină extraterestru. Sunt prin zonă să aibă control asupra laboratorului. Mă, dar arăta și asta cu bâta non-stop. Dai! Se murdărească numele, să dea cu sânge pe logo-uri. Are sens că-l urăsc Skibidi WC-urile. Da, e ca și cum ar fi liderul. Practic își bagi joc de el, îl urăsc. Se fac mici alianțe, mici rebeliuni, să zic așa, împotriva lui G-Man. Că pierde non-stop, fuge, e vai de el. Și acum câteva episoade știți și voi că au venit acele 2 Skibidi Toilet, s-au luat de el și au zis, bă, tu nu mai faci nimic. Și au vrut să-l omoare. Și cred că asta e un fel de protest, așa cred eu. Dacă chiar e sânge, dar eu cred că e rugină. Plunger cameraman looks to his right and we see the normal cameraman thinking about how we could open the door. Se gândește cum se deschide ușa. Shirt cameraman comes in and says 1 second with his hand. O secundă, zice. After this he gets some type of device out of his pocket and uses it on the screen. It weirdly sends out a green beam and hacks the system, leading the door to open. Da. But before that, we can see the normal cameraman asking for the device or asking what it is with his hands. But the brown shirt cameraman just ignores it. Dar l-a ignorat și n-a vrut să-i zică. Da, păi... This is not going to be the last time he does this. Nu este ultima oară când face asta. E mult mai adânc decât atâta. Mi-am dat seama asta înainte, dar... La episodul 67, partea 4-a, voi da ceva ciudat. Wow! We see that there is no one other than the large speakerman nu e decât speakermanul care vrea să intre înăuntru. Dar cum ne întoarcem, intră foarte mulți care fug înăuntru. Afară de unul. El era, da! A, ăla era ars! Dar chiar e același, dar s-a reparat sau... He looks like he was already inside there. Se pare că era deja înăuntru acolo, mai fost înainte. Da, uite că a folosit în stânga. Uite-l, da, ok, nu e la ars, era celălalt de la ușă. Am înțeles că greșit, se referea la ăsta care era deja înăuntru și deja a hackuit intrarea cu chestia aia verde. Da, el este, uite, nu știu de ce a crezut că ăla care intră ultimul, dar am înțeles eu greșit. Da, e cel expertul care deschide ușa. A putut să-l salveze. Da. Deci, a murit din cauza lui.
Not A everyone scris, is on your side. nu toată lumea este de And this partea leak ta. shows a scene that we'll see a little later in the video. And Nu if you toată look lumea este de partea ta și a pus poza asta pe Instagram, care este practic episodul de astăzi, de fapt de ieri. Și aici avem unul dintre ăștia e trădătorul. Ăsta a murit și mai sunt ăștia 3. Care este trădătorul? Carefully, we can see the brown shirt cameraman all the way in the back looking down. Se uită în jos. Ăsta să fie trădătorul care a deschis ușile cu aia verde până acum? Cum ar fi să fie trădătorul? Not all. And it goes even deeper, merge și mai adânc de atâta, ceea ce e nebunie. Oamenii care au văzut episodul 67, cred că am văzut sau? O schimbare foarte mare. Și acum știm motivul. Ce schimbare? Ok, liniște, deci aici avem 67 part 1. Ok, deci când a apărut episodul singur, part 1 doar, se vedea așa. Și când a apărut 67 episodul full, cu toate combinate, e diferit și apare așa. Se vede mai clar un pic. Agentul secret este cel care stă în lumina verde. A schimbat în versiunea full pentru a da un indiciu de ce se întâmplă. Uite-l! Mi-aduc aminte că am văzut asta. Erau de fapt 2, nu 1. Mamă! Da, să fie cel din interior care a deschis ușa, că se potrivește corpul lui. Ca o bluză lungă. Da, s-ar putea. A luat de la agentul secret. Deci agentul secret este practic creatorul care tot apare. Și cred că s-au aliat și a dat device-ul acela ca să hackuiască ușile. E posibilă teoria asta. Agentul i-a spus să se uite în stânga. Da, uite, el e agentul. Opa! Dacă e tot cu verde. Nu știi ce pregătește și care e planul lui, dar e ceva nebunesc. Oamenii nu-și dau seama cât de mare e problema. Nu ajută neapărat alianța, doar îi folosește pentru ce are nevoie. Și l-am văzut doar cum se uită. And if I'm honest, I do have a bad feeling about the next couple episodes because of this. Am un sentiment prost cu următoarele 2 episoade. Plunger cameraman is a little hurt after episode 67. Este foarte rănit, cel cu desunătoarele. The secret agent was making sure that plunger cameraman would eventually get inside the bunker. And what if he needs him to do something where plunger cameraman needs to sacrifice himself for secret agent's own? L-a pus să intre, să se strecoare, pentru că a intrat și ultimul, a forțat agentul să intre 100% în bunker. Pentru asta sacrifica pentru obiectivele agentului. Și obiectivul avea agentul ăla. Ce vrea? Nu cred că ține cu nimeni. Nu știu de ce l-ajută. Este controlat, este manipulat, este trădător, sau o face doar așa? O să aflăm răspunsul înainte să ieșim din laborator. Este un laborator și e confirmat din cauza descrierii. Deci arăta mai mult ca o fabrică. Da, păi știți că e fabrica, de fapt era laborator? What? Ok, deci aparent era laborator, nu fabrică. Da, deci aici se fac experimente. While the door is opening up, the normal cameraman gives a thumbs up. And since they have no idea what's awaiting them, Dark Speakerman gets into his attack position instantly, and we basically see a very long hallway with 3 toilets that look like normal scientist toilets. When I say normal scientist toilets, I mean it in a way like scientist cameraman. Da, deci sunt oameni de știință. Killed many of them at the beginning of the episode, but it's much clearer to see their capabilities if we freeze the frame right when the door dacă punem pauză când se deschide ușa. It's clear that they have 4 claw arms au 4 brațe cu gheare și 2 brațe normale cu mâini reale. Uite! Da, au niște mâini ciudate. Da, așa ochelari se stără că sunt savanți. Ăsta chelios, ce-i cu el? Arată un telefon. Da, descrie pe așa că e telefon. Deci la prima privire zici că e telefonul, de fapt este de la de faci de notițe. Nu înțeleg. Îți pare insane. Sunt oameni. Da, deci ăsta este un mic easter egg, să zic așa, un mic indiciu către ce avantaj o să aibă WC-urile pe viitor. O să devină în ce în ce mai oameni WC-urile, o să aibă mâini, picioare probabil și multe altele. Au început deja să aibă mâini și picioare când erau variantele alea mutanți combinate cu oamenii cameră, dar devine ce în ce mai rău. Da, așa este. Uite, asta e și mine Elite Cameraman, că o să devină oameni. Aha, bravo Elite Cameraman. Un titan se bate cu titanii. Da, vreau să facă un titan WC-ul. Mamă, 3 titani, ești nebun. Niciun WC nu poate să bată. Dacă titanul ar avea mâini și picioare să se apere,
Și pentru putere mai multă ar câștiga oare? Este o posibilitate. Să facă un titan. Când se deschide, sunt șocați. Păi e normal că au murit instant, că ăștia sunt oameni de știință, nu sunt luptători. A sărit cu jetpack-ul și a făcut praf. I-a făcut praf! Uite! Mamă, cum a urlat ăla! Săracul! We can see the speaker man is still beating a toilet with his bat next to the Skibidi poster. And we see another goofy scene seconds later while Plunger Cameraman is turning to his left. We can see the speaker man putting his knife inside the toilet's head. But he really doesn't look like he wants to. He literally slowly pushes it in. But I think we can understand why, because blood just cleaned it off at the beginning of the video. Nu vrea să murdărească de sânge. Right after we see the dark speaker man kill the last toilet standing. We turn back to the hallway just to see the brown shirt cameraman using the weird device once again to hack the door. Dar nu văd aparatul. Ce aparat e ăla? Nu se vede. We can see a piece of paper with the number 8 written on an electric box on our left side. Scrie 8. I don't know if this matters, but this episode had many stuff that was put intentionally. Nu cred că are nicio legătură 8. Ce e 8? 8 ce? And once again, after the door opens, Plunger Cameraman points to the brown shirt cameraman. Zice să vină încoace. He just ignores it until they are interrupted by a și sound ignoră până aud un sunet. Container from the hallway. Că a venit mașina care ia containerul. Instantly starts running towards it. Se duce direct spre ea. Dar văd ce se întâmplă. And we see a construction toilet flying with gray cred că e fabrică, dar aparent e laborator. Rolling through a conveyor belt while yapping about random stuff. Da, vorbesc non-stop. Ce bucuroși erau! Da, deci aici credeam că se înalți WC-urile, dar de fapt aici se upgradează. Deci aici le pun diferite atașamente să fie mai bune. Și eu cred că se bucură și sunt pe banda aceea și se bucură că o să devină mai puternici. Adică le-a pus gaz. Dacă punem pauză, se întâmplă prea multe lucruri. Doi ingineri care construiesc toaletele. Da, le-a pus upgrade-uri. Se fac o armată. There is a likely chance that the toilets are planning on mass attacking the alliance with the assets because they know that it's the one thing that actually counters every single alliance member right now. Da, așa e, nu e niciun imul la gaz. Scientists at the alliance bases better start making a new material. Deci eu cred că astea sunt genul de WC-uri care se aruncă și o să explodeze în alianță, spre exemplu. Adică au butoaiele astea, ori zboară cumva, ca au jetpack, dacă vedeți, au rachete și poate să zboare, ori zboară și le dropează din aer, ori se aruncă direct, pum, și intră în titani, ha? E o posibilitate, dar o să aflăm. We also see a long corridor on the bottom as well, with rooms. Un coridor. You know damn well who we are going to see there. Și știți deja pe cine vom vedea într-o clipă. Da, deci este regula insane. Deci v-ați uitat până acum și tot nu știți cine erau cei doi. Ok, mă las un pic, o să aflați de la lift cameraman. But Plunger Cameraman says no. Zice nu. Da, nu trebuia să atace, eroi de proastă. Dacă a zis nu, deci asta se uite. Păi trebuie să filmeze, trebuie să filmeze, zic eu. S-a stricat camera. Și vedem prima oară cuvintele eroare, că nu poate filma. Da, uite, în dreapta sus. This probably also means that the alliance agents outside probably got very stressed when the transmission cut. Da, s-au stresat cei de afară. Deci în secunda asta, în punctul ăsta, în momentul ăsta, în poveste, cei de afară se uită la gigantul acela televizor, se uită că e prima oară, trebuie să ne uităm, mai știți, în episodul trecut. Și acum toată lumea se uită la ce vedem noi acum, are sens? Și s-au panicat pentru că au văzut eroare. Da, o să-i forțeze să intre în bunker. Dar nu ăsta este lucru important. Dar și după momentul ăsta, deci se uită în colțul camerei, care strălucește verde. Dar chiar n-am văzut. Se uită înapoi la gigant. Foarte ciudat. Și dă zoom. Și dă zoom și pe ceilalți trei agenți. Și se uită la normal. Uite-i! And we also see one last green glow from the corner right before the glitch happens for the last time. La laborator. I would like to say this was the weirdest thing that happened in today's episode, but it really wasn't. But we have to talk about what happened here because I don't think the Plunger Cameraman was conscious while poking his head out. Nu era conștient. Aici zice că o secundă l-a controlat agentul secret? N-aș crede, nu cred. Nu l-a controlat, nu cred. Sau poate fura niște fișiere. Da, zice că agentul e înăuntru și că fura niște fișiere și că s-a folosit
de pe OV-ul ăsta, de camera aceasta, să vadă dacă e vreo gardă sau cea care trece pe acolo să verifice, înțelegeți? Dar nu cred că e adevărată teoria asta, n-aș crede. Because the way plunger cameraman looked back at the agents was very weird. E ciudat cum s-a uitat înapoi la agenți. Who was with him or to see what's going on behind him. Zicea că n-are idee cu cine se afla. It better be worth it because he is Sperăm să merite ce pregătește agentul. Large alliance members are dying at this point. Pentru că el mor toți. The second plunger goes back to normal. The whole factory's lights turn red and all alarms fac luminile roșii și începe alarma. Alerting the toilets of an intrusion. Da, eu cred, cum am zis și în episod când m-am uitat, eu cred că n-are legătură cu agentul momentan, chiar dacă e culoarea aceea verde. Eu cred că doar au un sistem care detectează că se filmează și i-au bruiat semnalul, așa cred. Asta s-a întâmplat, i-au bruiat. E Walter White și Jesse din Breaking Bad. De ce a băgat? Eu de-l pe la dreapta, e moartea. A văzut agonie. Mamă, de când sunt ei doi? Au chimicale. Și veciurile sunt galbene. De cele de aur. Da, uite-l pe nebun de la ieșă. Ca și cum arată ca și cum a văzut o fantomă. Reacția lui nu e normală. Dar chiar e ca și oamenii de știință. Deci s-ar spera dacă e în siguranță. Mamă, el aici că a văzut moartea. Uite-l. Sunt nescuzători. Dați-vă și voi. A tras cu racheta și a dat cu aci pe ei. A dat cu laserul iară și a închis ușa. În scena asta este un easter egg mare, un secret. Nu ți-a dat seama, dar e scrisul. Wow, eu n-am văzut. Ce înseamnă asta? E un cod. Asta e cod de YouTube, asta cred că e un video de YouTube. Așa pare, gen codul ăsta îl bagi pe link și te bagă pe un video pe YouTube. E adevărat? Zi, Elite Cameraman, e adevărat link de YouTube? And it's actually something really cool and ceva foarte cool. Și v-am mai vorbit deja. Dacă scrii literele alea, e un link de YouTube. Da, uite, da, e link de YouTube, îl bagi la final aici. Mamă, și e video privat? Nu cred. Un videoclip nelistat, ascuns. What? Trebuie să încerc asta. Am băgat link-ul și chiar a funcționat. Sunt pe canalul lui, videoclip nelistat, adică privat, nu-l vede nimeni. Are 128.000 de vizualizări, deci 128.000 de oameni au văzut din vreo 4 milioane, cred. Oh my god, deci e cu Godzilla, what? Ok, hai să vedem. Deci vedem varianta cu Godzilla. Băi, ce caută Godzilla versus Skibidi? Wow! Doamne, ce-i secretul ăsta? Skibidi, de ce Titanul versus Godzilla? Oh! La culcare Godzilla, că nu te-ai bătut cu Titanul. Deci nu pot să cred. Doamne, s-a plictisit creatorul. Ok, a dat din numeri. What? Copium. Băi, a făcut cu ochiul la boși. Da, interesant secretul. A făcut trollul ăsta. Era foarte mare calitatea și videoclipul lui. Da, deci oamenii au postat videoclipul ăsta să apară și oamenii n-au avut încredere, au crezut că e fake, dar aparent chiar e fake și de la creator. L-a pus acum 8 zile. And gives copium to Godzilla fans at the end, who thinks that Godzilla can beat upgraded Titan TV Man. Deci a bătut joc de fanii care ziceau că Godzilla l-ar bate pe Titan și practic aici arată cum Titanul face praf pe Godzilla. Right after this, all the agents start running towards the door we opened before coming to check out the end of the hallway. Da, interesant secretul, nu l-am văzut. When the large cameraman is trying to escape, one of the mechanic toilets throws his chainsaw right into his shoulder, causing a very big damage. Thankfully, the large cameraman shoots his rocket to knock the mechanic toilet back when he falls down. Da, deci n-am văzut că a aruncat. We also can see that the blood on the logo is also apparent in this door as well. E sângele și aici? This is a design choice by the toilets and something else. Nu e mă sânge, e rugină, se vede clar pentru că sângele mai deschis un pic la culoare, ăsta e foarte mare spre închis așa. Eu cred că e rugină, n-are cum să e. Oh, e rugină, aia nu-i sânge. E rugină. Nu e sânge. Fugiți spre ușă, oamenul talentă suspectă cu două lasere iese de nicăieri. Mamă! De ce tras în Skibidi? The plunger cameraman jumps inside the elevator and on the wall while he is jumping. Și pe perete în timp ce sare.
Scrie 4. This might mean that we are on the 4th floor right now. Suntem la etajul And we 4. might have a long journey in front of us going Și avem o down to aventură floor foarte lungă 1, coborând. unless we just Aici au copiat Garden of Banban. Da, cine știe cunoaște. În Garden of Banban ideea este că încep la nivel 0, dacă vă uitați la seria mea pe care am postat-o. Încep de la etajul 0, la parter practic, și cobor din ce în ce mai adânc în grădiniță. În fiecare nou joc cobor cu câte un nivel. De exemplu, în Banban 2 la etajul -2, Banban 3 -3 și tot așa până când cobor cât mai adânc, până la ultimul nivel care habar n-am când o să fie. Și cu cât cobor mai mult, cu atât devine mai grav și apar mai mulți monștri și din ce în ce mai întunecat. But all that aside, asta e ideea cu Banban. Așa vor și cu moments in the Skibidi să series. coborge. While our beloved large cameraman was trying to get inside the Ca să intre și el elevator, în he gets lift. shot by 4 Este împușcat de 4 incredibly lasere. powerful lasers at the same time l-au and gets knocked off. Even though he makes it inside and the other Chiar dacă agents intră succeed in înăuntru și deflecting ceilalți this agenți toilet with reușesc. receding hairline, Da, și a făcut sadly, praf. he doesn't have much time left. Nu mai are mult timp rămas. Plunger Da, ai făcut cameraman praf. goes next to this Chad, Se like duce lângă being who Chad. protected us all for all he has got Și and dă-le served întâi la, the da, alliance uite. as best as he can. Da. And this A incredible supraviețuit mult, soldier dar still even at his last seconds thinks about his mates and gives gândește his doar la lens colegii lui în protector ultima to Plunger secundă. cameraman. Ma. He does this while burning alive, and timp our ce arde de hero viu. gives his last thumbs up right Și dă before he ultimul like dies eroul off. nostru înainte Do să not moară. forget to pay your respects to this incredible Da, cu cameraman. respectul pentru He really was gigantul the best of cameraman. us. A fost We cel mai see bun all dintre the noi. cameraman mourning for him and Toți standing plâng pentru still, el but everyone și needs stau to snap nemișcați. out of it because of what's to Dar come. toată lumea trebuie să-și The revină că elevator urmează keeps ceva going insane. down until it stops. Coboară, coboară, And when the coboară. doors open, we see a much Se darker deschid, corridor da, with un red coridor lights all întunecat over cu the lumii roșii. place. Exact cum am spus eu legat de And it Banban, doesn't așa seem cred like că these vor are și... alarms because Nu they sunt are not alarme. really beeping and the episode Pentru că nu ends right bipăie. here. Și I'll episodul talk se termină more about aici. stuff I might have missed and what might happen in the next episode Vorbim tomorrow. mai multe episoade So mâine, make sure to like this mai multe video secrete. and subscribe to Elite Cameraman a avut dreptate. Episodul ăsta a fost plin de secrete, plin de mistere, s-au întâmplat foarte multe chestii. Și cea mai mare șoc este scena aceea cu Godzilla. Aia mi s-a părut incredibil.